Tusea ca și dragostea nu o poți ascunde, spuneau predecesorii noștri încă din antichitate. Tusea nu este o boală, este de fapt un simptom sau un act reflex de apărare a organismului, vine din necesitatea de a expulza acele impurități, virusuri, bacterii care au pătruns în căile respiratorii. Este simptomul cu care pacienții se adresează cel mai des la medic. Astăzi vom vorbi despre tusea cronică, care persistă mai mult de 8 săptămâni sau așa numitul sindrom al tusei cronice. Avem mai multe cauze, vom nominaliza în funcție de cât de des sunt întâlnite, și anume, pe primul loc, sindromul de picătură posterioară la nivelul căilor respiratorii superioare sau sfera ORL. Cel mai des întâlnit e rinosinusitele. Astmul bronșic tusiv pe locul 2, atunci când tusea poate fi unicul semn al astmului bronșic. Boala de reflux gastroesofagean, aici pacientul va mai prezenta și alte semne, cum ar fi arsurile de stomac sau nevoia de a drege vocea. Tusea prelungită după infecțiile respiratorii atipice, așa ca Chlamydia pneumoniae, Mycoplasma sau Bordetella pertussis, sunt și ele clasate pe locul 4. Tusea convulsivă sau în popor numită tusea măgărească poate avea o tusă chiar până la 100 de zile. Există și tusea iatrogenă, care este provocată de administrare de diverse medicamente, și anume cele pentru tratamentul hipertensiunii arteriale, așa cum ar fi enalapril, captopril. Tusea psihogenă, care se întâlnește în 5% atunci când nu găsim o cauză evidentă, iar un consult a psihologului este binevenit. Diagnosticul de tusie cronică este unul de excludere, după cum ați înțeles, dar atenție, radiografia toracică este punctul nodal și primordial în investigarea cazului cu tusie cronică izolată. Spirometria cu testul de bronhodilatare este o investigație la fel obligatorie. Ea este ușor de efectuat, care ne poate confirma sau infirma disfuncție obstructivă sau restrictivă a căilor respiratorii. Tratamentul tusiei cronice se va efectua în baza cauzei depistate prin investigațiile necesare, iar o abordare multidisciplinară este esențială pentru un diagnostic precoce. Nu evitați să vă adresați la medic la timp.